Polul opus, Ioan Ștefănescu. În 1986 era șef de secție la Institutul de Cercetare pentru Tehnologii Criogenice și Izotopice din Râmnicu Vâlcea. Fosta uzină G, cum mi se spunea, codificată înainte de Revoluție. Totul a început cu producerea apei grele, apa cu o concentrație mare de deuteriu folosită în nuclearistică. O substanță periculoasă pentru că apa grea are efecte destructive asupra materiei vii. Însă știți cum se spune, ce nu te ucide, te întărește. Ioan Ștefănescu a luat dictonul ad literam și s-a gândit că dacă apa îmbogățită cu deuteriu te omoară, poate că opusul ei, adică apa sărăcită în deuteriu, ar putea avea efecte benefice. Pentru necunoscători, să lămurim un lucru. Deuteriul este un izotop natural al hidrogenului. Apa din natură are o concentrație de deuteriu de aproximativ 150 de părți per milion. Apa inventată la Râmnicu Vâlcea are o concentrație de numai 25 de părți per milion. Practic, așa ceva nu există în stare naturală nicăieri în lume. Metoda românească este brevetată în 1987 și în anii următori a început să se vorbească din ce în ce mai mult despre ea. În vremea respectivă a apărut prima ediție a ziarului Capital și într-o zonă de publicitate am citit interesul unor grupuri de oameni de afaceri din Covasna, din zona Satul Mare, Baia Mare, pentru astfel de produs care ar putea să salveze efectele Cernobâlului din zona, știți, catastrofa din perioada respectivă. Noi am cuplat imediat, făceam planuri de afaceri, că erau vorba acolo de mii de tone, nu știam cum să extindem repede capacitatea, după care ne-am liniștit pentru că s-a văzut că a fost o iufă reciprocă. Adică totul a rămas la nivelul negocierilor. În schimb, la saloanele internaționale de inventică, descoperirea a adus cercetătorilor români 5 medalii de aur și 3 de argint. Se vorbește pentru prima dată nu doar de performanța științifică, ci și de efectul terapeutic pe care l-ar putea avea această apă. Ea este o apă potabilă, dar care are efecte pozitive asupra organismului, asupra metabolismului și asociind această apă cu tratamentul medicamentos prescris de către medicii de specialitate, s-a observat o mărire a șansei de viață. O mărire, o dublare, o triplare, poți să mori din altceva, dar supraviețuiești în urma unei boli care doctorul te trimite acasă, în sensul că mai ai 2-3 luni și mori. Și am avut cazuri care au mai trăit încă ani de zile bând din această apă. Cercetările specialiștilor confirmau astfel o legendă care circula fără o explicație științifică. Locuitorii dintr-o zonă a Siberiei ajungeau la vârste extrem de înaintate fără să ia niciun fel de medicament. S-a observat însă că sursa lor de apă era un ghețar. Apa ghețarului respectiv este mult mai săracă în deuteriu. De la această legendă a plecat și cercetarea făcută de un medic maghiar care spunea că apa sărăcită în deuteriu poate trata cancerul. Teoretic, demonstrația funcționa. Practic, nu avea cu ce să o aplice, până a apărut invenția românească. Așa a devenit Ungaria prima țară care a importat apa inventată la Râmnicu Vâlcea. Se întâmpla în anul 2000. Trecuseră deja aproape 13 ani de la brevetarea invenției și nimeni din România nu se arăta interesat să o aplice. Era și presiunea Ungariei de a putea oricând să obțină informații suplimentare față de acest patent și putea să reproducă într-un mod fraudulos, dar ce mai conta? Mai pe românește spus să vă fure invenția. Să fure invenția. Dar inventatorul nostru tot a sperat că va convinge pe cineva din România să cumpere invenția. Destul de greu dacă e să ne gândim la preț, 1 milion de euro. Știți, când e banul altuia, e greu să-l convingi, dar până la urmă, cum să spun, a fost o încredere reciprocă, statul a cofinanțat cu 40%, firma privată cu 60%, în condițiile legislației i-am cesionat brevetul de invenții. S-a bătut palma, iar la începutul anului trecut, firma Microsystem din București devenea proprietarul invenției de la Râmnicu Vâlcea și tot atunci începea și producția de serie. A fost nevoie de o perioadă destul de lungă de timp ca noi înșine să ne convingem că acest produs este util și că va avea șanse să se impună pe piață. Ce l-a convins?
succesul acestui produs peste hotare, dar până să ajungă și în România o afacere profitabilă, va mai trece ceva vreme. Au apărut rezultate încurajatoare cam, la aproximativ 12 luni de la lansarea produsului, dar nu ne propunem niște rezultate foarte ambițioase pe termen apropiat. De ce? Pentru că produsul este nou, își va crea, credem noi, o nișă de piață într-un timp mai lung și, de asemenea, costurile de transpunere a tehnologiei de obținere din faza de cercetare în faza industrială sunt foarte, foarte ridicate. Așa că eu cred că vom obține rezultate semnificative, sperăm, dacă vom trece de actuala stare economică internațională în 6-7 ani de zile. Este așadar o investiție pentru viitor. Deocamdată produsul se vinde în câteva farmacii din țară. Sunt șanse foarte mici să apară la supermarket sau la chioșcul din cartier, pentru că e cam scump. 12 lei 50 sticla de 1,5 de litru. Chiar și așa, apa sărăcită în deuteriu rămâne cel mai bine vândut produs din farmaciile bio. Printr-o tehnologie alternativă, 1 litru de astfel de apă costă până la $1000. În cazul nostru, prețurile sunt semnificativ mai mici. În așa fel am putut să ne și permitem să încercăm să-l introducem în comerț. Specialiștii spun că acesta este exemplul cel mai bun despre cum se poate transforma o mare invenție într-o afacere și că acesta ar trebui să fie viitorul invențiilor din România. Soluția cea mai bună ar fi ca în continuare în România cererile de brevet de invenție să fie din ce în ce mai mult venite din zona cercetării, învățământului superior, întreprinderilor mici și mijlocii și totuși mai puțin să ne așteptăm din ce în ce mai puțin de rândul inventatorilor persoane fizice, pentru că la noi în România situația este absolut anormală, ca în multe alte situații. Din păcate, cele mai multe cereri de brevet de invenție vin de la persoane fizice și nu de la persoane juridice.